Că am organism puternic, bă, ca să nu arăt. Hai, dracu, mai mișcă-te un pic. Dai mă în picioare, bă. Papucul meu, Păi vezi că ești pe picioare, pă. unde? Al meu, cum să mă duc să iau papucul dacă stai pe mine? Unde? Ai venit o bombă. Am vrut să danseze pe gard acolo și... Ce-i puțin? Ce-ai făcut, mă? Nu vezi? Necă pe bombă, ce? Ăsta era putrecă, da? Am zis-o, mă. Și ăsta cred că era putre, de-aia s-a rupt. Și chiar, acum ți arăt a doua oară că nu mai știu. Mai urcă, lasă, dracu! Nu-mi place, Nu, nu mă las. Bă, vină mă încoace, că mai ai cu ce dragă, nu. Și așa am stricat pe ăla. dată și partea la altă acum. Nu, că mergeam pe... Bă, stai să-i dau lui ăla oață să te treacă bani în spate, nu ca zic cu tot de coți. Bă, dă țimile astea, dacă să-mi cazi dracu în țimile astea, băi, circule. Ia uite, ne-ai rupt tot aici, mă. Eu. Bă, stai mă jos, băi, Anone. Grasule, stai mă jos. Hai, ajungi, ce dracu. Grasule, lasă dracu de ambiți. Aiurea acum, ce faci? Grasule, am te lovește, aiurea cu oameni. Grasule, stai mă cu minte. Cu ce și asta? Vreau să facă pe Tarzan. Ia mă, că am luat eu, bă. Bă, unde te duci, mă? Vezi, bă, că nu mai am lemn și în partea alaltă. Ce? Nu mai am, n-ai balustradă. Nu ești pe scară, dracu. Adică nu cunosc... Să-am voi, dacă nu știu că bani. Ce să mă dă bani? Stai la o parte, stai și prinde, mă. Unde crezi, bă, tu aici, la Olimpic, aici, unde ești Nadia, cum ne cealaltă, dracu, a? Ia. Ia-l mă pahar. Bă, ăla e putre, dracu, să te duci cu el jos. Bă, Stai mă să-mi formezi picior pe atunci. bă, unde duci? Vezi măcar să vii pe burie din asta, dacă cât e. Nu mă știi pe cortul ăla, că e soție, da, și de el. Vezi că lasă orele. Du-te până la scară, că nu e nimic. Nu mă faci de râs, da? Hai, dar du-te până la scară, acolo ești la Vinia Miloșu. Da, de acum ne ce ai. Hai că le-am luat eu pe toate până te-ai băgat tu. Da, acolo care e bun. Nadia, cum ești la parele. Uite-te sus. Ia-l. Bă, coboară-mă jos. Manole, Mergi până acolo. coboară-mă. Auzi, vezi, fii atent cum bate vântul ăsta. Da, asta mă. Vezi Da. că vântul. Vezi că vântul te... Udă degetul și vezi unde se foarte mai spate. Unde bate vântul, acolo te aruncă. Ca să știi. Deci te aruncă aici, boschez singur. Tu vezi să fii mai înclinat spre boschez, că bate vântul în partea aia. Ca să ai echilibru. Hai, du-te! Du-te tu, vașla! Hai, du-te ușor! Hai, du-te! Hai, curaj! Până la scară, mă, că acolo ajungi și te gagăți de ea. Come, please, come, Hai. come. Please, please. Bă, ce faci, mă, drac? Mă piși pe mine să mă rog. Bă, nu uite-l mâncați. Salăvii, mă? Cam. Aoleu. Bă, deci de mult. Bă, circul. Bă, nu se picatele. Ei, pula de mă, nu mai pula. Aoleu, mult, mă bat pula, fac infarct de tăi. În urzici, îmbărăcit de tot. Cam. A, e bine că ai făcut loc pentru alte muri. Stai mă, că a făcut loc pentru muri. Ia uite cât de mai studat. Bă, dar vezi că articolul ăsta, telefon, nu mai intra și tu. Aoleu, doamne. Aoleu, grasul, ești de vreme.
Hai, dă-mă un succes. Trebuia să meargă bine, mă, dar vezi tu, a fost obosit. Hai, lădă. Filmează-mă bălării de-astea. Și uite cum cam. La vine Miloșovici. Ești nebun, om, și mi-au rămână în cap. Băi, ești nebun, cum pula mea, Cine? în gard. A? Nu n-am simțit. Ce ți-a română? Ce În gard, mă, și-a rămână, prostă vadă. Dar ce ți-ai făcut aia, bă? Nu n-am simțit, bă. Ia. Ce ți-ai făcut aia, bă? Mare ce dorești. Of, da. Uite cu voi. Eu trebuie să mă fi și pe mine, că mă fi 6, mă și cat pe mine de doar. M-a și urzicat. Dar știi ce vine că de urzică? Aoleu, m-am fișat pe mine. Știi de ce mă oftic? De ce eu mergeam pe sâr, băi, dracu, nu mai pot să merg pe gar. Da, mă, mergeam pe sâr, mă, dracu. Doamne Dumnezeu. Doamne, o zice ăla ceva de corturi. M-a căzut pe cor rău, bre. A rupt tot. Băi, vedeam fost pudră. Că când am fost să mă spring și... A fost pudră. Și pudră. Pudră. Sau ea drept. Pudră și... Și că m-a dus într-o gău. A scăpat. Bă, a scăpat într-o gău. Vrei papuci, mă? Grasule, vrei papuci? Vrei papuci, mă? Nu, lasă-i acolo că vine acum. Stai așa. Asta care are pielea ta. Ai văzut mâinile ce a făcut la... Ai văzut ce a făcut mâinile la mână? Cine? Când s-a dat jos pe gar? Ce ai făcut, mă? Și-a făcut toată mâna aici. Și-a luat din papir. Ce ai făcut? În beton. Ia. Băi, ești nebun. Ia dă-i, mă. A, nu mai mă. Mai filmam o mugure tot? Tot. Dacă mi-a căzut telefonul jos, mă de râs. Mă pe mine până am pomenit ceva de râs, bă. Ăsta a căzut de aici de sus și n-a puțin nimic, a? Ce? A căzut, da, uite, acolo, de acolo s-a dus la Berbelea, cum s-a dus grăba. Băi, pe a pus cara. Unde? Pe amic cu scarul. Păi da, de-aia sări, că dacă sărea direct acolo... La Vinea, mă, la Vinea, mă. Auzi că pus să-mi bă până mergeam pe sârmul și acum nici măcar nu mai pot să mai merg. Mergea pe sâr, băi, și acum nu mai pot să meargă așa. Mergeam pe sârul și acolo ai, pot, mai încerc o dată. Ia-ți, mă, dă-i papuci să nu cac